Salut! Astăzi vreau să vedem estimativ dacă această priză din baie, dintr-un bloc vechi care este pe conductor de aluminiu, poate fi protejată cu un MCB C16, deci un MCB curbă C. Observăm că avem 236 de volți, 0 ampere în acest moment. Vom porni un boiler. Observăm că avem o cădere de 5 volți și la 6 amperi. Vom vedea imediat cum putem să estimăm, să aproximăm rezistența circuitului folosind legea lui Ohm. Știm că Z este egal cu căderea de tensiune supra intensitate. În cazul nostru căderea de tensiune este 5 volți supra 6 amperi și am făcut calcule înainte să nu mai stăm să calculăm să calculăm cu calculatorul. Și după cum vedeți pe această foaie avem 5 volți supra 6 amperi, adică aproximativ 0,83 de ohmi. Dacă folosim formula pentru ISC, să vedem care este curentul maxim la un scurt circuit sever, observăm că avem 236 de volți supra cât am calculat mai devreme, 0,8 ohmi, avem 283 de amperi curent de scurt circuit. Dacă este să ne uităm la MCB-ul, să vedem la cum declanșează ele, observăm că un MCB B16 care are între 3 și 5 ori curentul nominal reacționează la 80 de amperi. În cel mai rău caz, noi avem 283 de amperi și un MCB curbă C care are curba de declanșare între 5 și 10 ori curentul nominal. Avem undeva la între 80 și 160 de amperi în cel mai rău caz și noi avem aici 283 de amperi. Aceasta este cea mai proastă situație. Practic este un bloc vechi, conductor de aluminiu. Nu putem să ne comparăm în niciun caz cu un bloc nou care are conductori din cupru. Dacă este să vedem ce înseamnă de fapt această cădere de tensiune și practic la ce am calculat noi impedanța, de la priza din baie până la tabloul general undeva la 15-20 de metri conductor de aluminiu, de la tabloul general până la fire de pe palier sunt încă 15-20 de metri, pentru că tabloul de pe palier nu este la etajul la care stau eu, este un etaj mai sus și aici avem evident tot aluminiu și sigur că mai avem de la firida de pe palier de la 7 până la tabloul blocului și de la tabloul blocului până la punctul de transformare. Deci tot acest circuit are undeva la 0,8 ohmi. Evident nu este foarte bine, dar având în vedere că vorbim de un bloc vechi, vorbim de aluminiu, după cum am spus, un C16 își face perfect treaba. Ideea este că foarte multă lume promovează B-urile, ceea ce este un lucru destul de bun, dar trebuie să ne gândim că dacă ajungem să ne salveze un MCB curbă B, curbă C, curbă B, atunci avem o mare problemă, pentru că înseamnă că avem probleme mari pe circuit. Dacă în cazul meu pe aluminiu obțin aproape 300 de amperi și nouă ne este frică că nu putem să obținem un 80 de amperi ca să ne declanșeze B-ul,
înseamnă că avem o problemă destul de mare. De fapt, pragul minim de la C, ca să zic așa. Dacă ne este frică să punem C, înseamnă că avem o problemă extrem de mare, că avem o instalație electrică defectoasă. Ideea este că B-ul se recomandă în special când avem circuite lungi, când avem circuite, când avem conexiuni în aer liber, care sunt expuse oxidării. Și să nu uităm totuși că sunt țări ca Franța sau ca multe alte țări care folosesc numai C-uri, nu pentru că sunt proști, pentru că se bazează că au instalații electrice conforme. Din acest motiv, dacă o să căutați în magazine de bricolaj, o să observați că găsiți foarte, foarte puține B-uri și firme, să zicem, îndoielnice. Asta pentru că, în general, în toate țările civilizate se folosesc MCB-uri curbă C, pentru că oamenii se bazează pe instalațiile electrice pe care le au. Și, cum am mai spus, dacă ai ajuns să-ți fie frică să folosești un MCB curbă C, înseamnă că ai mari probleme pe instalații, înseamnă că ai conductori subdimensionați, înseamnă că ai legături proaste în doze, dacă ai doze, înseamnă că ai nevoie neapărat de AFDD, pentru că numai un MCB curbă B nu o să te salveze în cazul în care ai instalația electrică praf. Cam atât în acest video, sper că ați înțeles că asta nu este o metodă omologată, nu este o metodă 100% corectă, este doar o metodă estimativă, dar suficient ca să vă dați seama cum stați, suficient ca să vă dați seama dacă aveți o problemă majoră pe instalația electrică. Și repet încă o dată, dacă ați ajuns să vă fie frică pe instalația voastră să folosiți MCB-uri curbă C, aveți o problemă cât casa. Cam atât în acest video, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.